Hi everyone, bună tuturor and welcome back to my channel. In this video we are going to speak Romanian and eat a traditional Romanian dessert which is just here next to me. Before we eat it, and I can't wait to do so, I just want to mention that the purpose of the video is for you to be exposed to the language in a natural way. This is called comprehensible input, so this method, and basically it means that you acquire the language in a natural way by being exposed to it. It doesn't matter if you're not going to understand every single word, that's not the purpose. It's important to understand the overall context and the meaning of what I'm going to do by using elements that you already know, so words and expressions that you already know. Also, if you are interested in knowing a specific word or expression that I'm going to say during the video, just let me know in the comments the exact minute and second when I said it, and I'm going to get back to you and let you know what I was talking about. Let's start! Hai să începem! Am aici, lângă mine, un desert tradițional românesc. Ești gata? Ești gata să-l vezi? Ta-da-dam! Ta-da-dam! Da! Știi cum se numește? Cum se numește acest desert tradițional românesc? Hai să vedem dacă ghicești. Hai să vedem dacă ghicești. Îți dau 10 secunde. Se numește cozonac. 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 Este un desert tradițional românesc cu rahat, nuci, cacao și stafide. Deci, ingredientele principale sunt nuci, stafide, cacao și rahat. Rahat. Rahatul este acesta. Colorat. Acesta este galben, dar sunt diferite culori, roșu, galben, albastru. Aici avem galben și roșu. Galben și roșu. Sau roz. Roz, nu roșu. Roz. Ai mâncat vreodată cozonac? Și ți-a plăcut? Mie îmi place foarte mult. Foarte, foarte mult. Aceasta este varianta tradițională, cu aceste ingrediente. Dar există și variante moderne cu fistic, foarte, foarte bun cu fistic, sau ciocolată, spre exemplu. Dar această variantă, încă o dată, este varianta tradițională. Deci, dacă te duci în România, îți recomand să mănânci acest cozonac tradițional, acest tip. Deci cu nuci, rahat, stafide și cacao. O să tai o felie ca să îl gust. Am tăiat o felie. Aceasta este o felie.
o felie de cozonac. Avem o stafidă aici, stafidă și rahat. Rup o bucățică, am rupt o bucățică și acum o să gust cozonacul. Wow! Este delicios. Este extraordinar de bun. Îmi place foarte mult. Am nevoie să beau ceva. Am aici o cană de ceai. Wow! Acest cozonac este extraordinar de bun. Îmi place foarte mult. De obicei, când mănânc cozonac, îmi place să beau ceai sau cafea. Depinde de ce am chef. Acum am chef să beau ceai. Deci am pregătit un ceai negru și am adăugat un pic de lapte la sfârșit. Îmi place mult, extraordinar de mult, ceaiul negru cu puțin lapte. Cred că este combinația perfectă, mai ales la această oră. Este ora 5. Cozonac, deci ceva dulce, și ceai. Este ceaiul de la ora 5. Mai vreau să gust încă puțin. Am mai rupt o bucățică. Wow! L-am făcut azi dimineață, deci este încă proaspăt. Este foarte, foarte bun. Îmi place. De fapt, nu l-am făcut eu singură. Trebuie să fiu sinceră, nu l-am făcut eu singură. L-am făcut împreună cu verișoara mea. De fapt, am ajutat-o. Am ajutat-o să facă cozonacul. A durat cam 2 ore și jumătate, 3 ore. Deci durează ceva timp ca să faci un cozonac. Am făcut 5 cozonaci. Deci avem 5 cozonaci să-i mâncăm în următoarele zile. Din acest cozonac a mai rămas numai jumătate. Deci am mâncat deja jumătate. Bine, atunci eu voi continua să mănânc cozonac și să beau ceai. Îți mulțumesc foarte mult pentru că te-ai uitat la acest videoclip și ne vedem data viitoare. Pa, pa! Poftă bună! Te salută cozonacul! Pa, pa!